Bună, sunt Raluca Hagiu, sunt jurnalist și vă urez bun venit la podcastul Prima Dată. Vă mulțumesc pentru că sunteți alături de noi în această casă nouă a podcastului nostru și vă promit o ediție extraordinară. Invitata mea de astăzi are o carte de vizită impresionantă. A studiat filozofie la Universitatea București, are un doctorat în științele educației și a urmat stagii postdoctorale în universități de prestigiu din Paris, precum Sorbona și Paris 5. Am avut așa un moment de, cred că am experimentat ce înseamnă în momentul acela iubirea unui părinte așa cum probabil aveam nevoie și nu s-a întâmplat să o trăiesc. Wow! Deci nu știu cum să-i spunem, fiecare îi spune cum vrea pe limba lui, dar cred că un cuvânt la îndemâna noastră, chiar dacă nu știm foarte bine ce înseamnă, pentru a descrie această experiență ar putea să fie cel clasic, Dumnezeu. Cred că trebuie să avem smerenie în fața Spiritului. El vine când e nevoie, când avem nevoie. Aici se produce sensul, gândirea, judecata, viața noastră. Acesta este spațiul în care intră în rezonanță ceva intern cu ceva din această lume. Asta e sincronicitate. De tot timpul suntem în sincronicitate și așa ar trebui să fim. Este psihoterapeut, profesor universitar, antropolog, cercetător asociat la Centrul Național de Cercetare Științifică din Franța și autoarea mai multor lucrări de referință. Dincolo de toate acestea, este dovada puterii de a ne recompune, de a ne reinventa, de a căuta sensul vieții, având totodată curajul de a accepta că nu deținem toate răspunsurile. Bun venit, Lavinia Bărlogeanu! Mulțumesc mult pentru invitație. Mă bucur foarte mult că sunt, iată, prima dată la podcastul Prima Dată. Îmi place jocul ăsta de cuvinte și îmi place studioul vostru foarte frumos. Mulțumesc mult, Lavinia, pentru că ai acceptat invitația. Știu că programul tău este foarte încărcat și îți mulțumesc foarte mult încă o dată și înainte de a începe, o să te rog să-mi permiți să le mulțumesc celor care ne urmăresc. Da. Dragilor, vă mulțumim pentru că ne urmăriți și că sunteți mereu alături de noi. V-am pregătit o surpriză și de această dată. Dacă folosiți codul Prima Dată pe site-ul delonghi.ro la achiziția unui espresso Rivelia, veți primi cadou un set latte crema cool. Mai multe detalii pe ecran și pe site-ul delonghi.ro. Te-am așteptat, Lavinia, cu o cafea bună. O bună cafea, da. Cu un cappuccino. Da, mulțumesc mult. De la preparată proaspăt la Rivelia de la DeLonghi, partenerul nostru care susține discuțiile profunde și autentice și... ne dă iată o cafea să ne trezim, să știm ce spunem aici. Exact. Mesajele pe care le transmiți și ideile pe care le transmiți sunt foarte valoroase toate. Dacă ar fi să transmiți acum un singur mesaj către cei care ne urmăresc, care ar fi acela? Cu ce ai vrea să rămână cei care ne urmăresc? Nu pot să răspund la întrebarea asta acum, pentru că mesajul ăsta nu e ceva ce transmit eu, e ceva ce se întâmplă între noi două. Deci el se va ivi între noi, da? Și o să vedem cum va fi în cele din urmă, ce am reușit noi sau ce vom fi reușit să creăm împreună astăzi, aici. Ce frumos spus! Asta înseamnă că în fiecare interacțiune umană se creează o energie. Așa este. Un flux informațional. Și nu seamănă una cu alta. Și o intuiție, cum ai descrie un moment? Momentul este foarte important. Întâlnirea în sine și să-ți dai voie să fii prezent în acel moment, să nu fii dominat, știu și eu, de gânduri, de răspunsuri, de idei pe care vrei neapărat să le transmiți. Eu niciodată nu merg cu gândul ăsta într-un podcast. Lași să vină? Da, ce vine și vine. Sper să vină, sper să fim, cum se zice, in spiritul, adică să fim inspirate. Da. Povesteai în cartea Realitatea din vis despre o experiență de la 4 ani care ți-a marcat viața.
Ne poți spune mai multe despre asta? Iată că intrăm, Am văd intrat din plin. Am făcut noi o introducere drăguță, dar plonjăm într-un subiect delicat, complicat, pe care nu pretind că l-am înțeles pe deplin până în ziua de astăzi, dar mie, în momentul respectiv, mi-a fost de mare ajutor. Am descris cu mare drag, cu recunoștință și, nu ezit să spun, cu foarte multă credință, această experiență a mea. Vreau să spun pentru cei care citesc cartea că genul acesta de experiență adesea apare în prima perioadă a vieții, da? Deci până când mergem la școală, da? În intervalul acesta 0, 5, 6 ani, și când experiența este de intensitatea celei pe care am relatat-o în carte, e bine să ne gândim că e necesar să trăim o astfel de experiență. Eu, în acel moment, eram într-un moment foarte delicat și dificil al vieții mele. Părinții mei se despărțiseră, am stat la tata o perioadă, apoi am ajuns în sfârșit la mama, unde era casa mea, casa pe care o recunoșteam, și ruptura de casa mamei și toate situațiile prin care am trecut în perioada de câteva luni în care eram departe de ea, cred că au fost cele care au făcut posibilă o astfel de experiență. În momentul în care un copil nu se poate baza pe ajutorul părinților săi, care pentru el, cum zice Freud, sunt Dumnezeu, el e cel care zice foarte clar, plânsul copilului este rugăciunea lui. Da? Probabil că plânsul meu în acele momente nu le-a auzit niciun părinte. Și când părinții noștri nu sunt, rolul lor este preluat de acest spirit care ne protejează. Eu așa îmi explic experiența pe care am relatat-o în carte. Că a fost o protecție din partea unei forțe mai mari, un părinte, da, atât de generos, care s-a arătat, s-a constelat în mintea mea, în experiența respectivă, pentru a mă susține și a-mi oferi ajutorul de care aveam foarte mare nevoie, pentru a mă menține conectată la viață și pentru a-mi menține mintea întreagă, pot să spun astăzi. Cam asta a fost pentru mine experiența respectivă. Da, o Foarte experiență. pe scurt, așa, pentru că nu vreau să o relatez acum, nici n-aș putea. Nu sunt sigură că în carte am surprins acuratețea tonului pentru a reda o experiență atât de imensă. Da? Dar foarte pe scurt, așa, mi-amintesc că mă plimbam, eram singură, foarte singură, mă plimbam, eram deja acasă la mama și mă plimbam în fața casei și la un moment dat am început să-mi pun întrebarea: cine sunt eu? Cine sunt eu? Și m-am trezit că o spun repetat, da? În momentul în care repetam această întrebare, cine sunt eu, am experimentat o parte din mine atât de semnificativă, atât de imensă, o parte din mine care mă făcea să mă simt în siguranță și știam că în contactul cu ea nu mi se poate întâmpla nimic rău. Am avut așa un moment de, cum să zic, cred că am experimentat ce înseamnă în momentul acela iubirea unui părinte așa cum probabil aveam nevoie și nu s-a întâmplat să Wow, o trăiesc. wow. Ca o parte din tine sau ca un ajutor, să zicem, ca o forță exterioară, ca un ajutor divin? Cum E o foarte... vezi?
ambiguă această parte și are un statut dublu, aș spune. Este esența, sâmburele ființei noastre, dar în același timp este o forță exterioară. Jung cred că vorbește foarte clar în cărțile lui despre ambivalența și ambiguitatea acestui sine al nostru autentic. E partea noastră cea mai profundă și autentică și în același timp, spune el, este centrul inconștientului colectiv. Da? Deci nu știu cum să-i spunem, fiecare îi spune cum vrea pe limba lui, dar cred că un cuvânt la îndemâna noastră, chiar dacă nu știm foarte bine ce înseamnă, pentru a descrie această experiență ar putea să fie cel clasic, Dumnezeu. Dumnezeu. L-ați mai simțit pe Dumnezeu în felul acesta? Ați mai avut trăirea asta pe care mi-ați descris-o mai devreme, de-a lungul timpului? S-a mai întâmplat, dar altfel. Pentru că experiențele astea nu sunt repetabile. Și probabil că mulți dintre cei care ne ascultă au propriile lor experiențe ale contactului cu această esență. Ce vreau să spun este că nu trebuie niciodată să vrem să le repetăm aidoma, fiindcă nu e în regulă. Culmea, eu la vârsta respectivă, când aveam 4 ani, țin minte că am făcut de 2-3 ori povestea asta, mă întrebam cine sunt eu. A treia oară când am făcut-o și am simțit același lucru, da, de comuniune cu acest tot, mi-am spus, trebuie să mă opresc. Eu nu o să mai fac asta. Wow. Și mi-am dat seama de ce. Eu nu aveam nevoie să mă retrag în genul acesta de experiență, pentru că aș fi ratat întreaga mea viață. Eu aveam nevoie să trăiesc viața așa cum este, cu toate provocările, cu toate evenimentele, cu toate încrengăturile ei și durerile ei. Mi-am dat seama atunci că nu trebuie să mai fac lucrul ăsta. La 4 ani? Da. Foarte interesant. Și și-a dat seama cineva din mine, da? Nu știu cum să spun altfel. Da. Acum îmi vine în minte, deși nu-l mai pomenesc eu pe Jung foarte des în ultima vreme, dar îmi vine în minte ce scrie el la un moment dat, că avea experiența celuilalt din el care le știa pe toate, care era un bătrân, un înțelept, care era cu totul altfel decât copilul familiei Jung, neascultător, murdar, care câteodată făcea nefăcute, da? Acest celălalt din interior, spune el, e cineva cu care nu e de joacă. Nu e de joacă. Nu e de joacă, da. Cam așa se simte experiența și, uite, mărturisesc că sunt foarte recunoscătoare pentru darul acesta pe care l-am primit. Îți mulțumesc că ai împărtășit. E o experiență foarte sensibilă și intimă și îți mulțumesc că ai împărtășit-o. De ce ai spus că nu este de joacă? În ce sens? Cred că atunci când experimentăm această forță care lucrează în noi, prin noi, da, și prin lume, e foarte important să-i ascultăm vocea. Vezi tu, eu am spus mai înainte că mi-am dat seama că nu trebuie să mai fac asta. Exact. De unde îmi venea mie ideea asta? Cred că de la această forță care îmi spunea, sunt aici, dar tu ai altceva de făcut. Nu e timpul ca tu să vii acum aici. Nu e timpul pentru mine. Da? Și cumva, cred că asta a făcut să mă întorc la viața obișnuită a unui copil de 4 ani. Da. Da. Care se juca... Da.
Ca un copil de 4 ani, Da, poate. exact. Exact. Și întrebai dacă se repetă. Da, se repetă întâlnirile, dar altfel. Altfel. Și nu când vrem noi, nici n-ar trebui să le căutăm cu tot din adinsul. Cred că trebuie să avem smerenie în fața Spiritului. El vine când e nevoie, când avem nevoie. Chiar și când nu vine și avem nevoie, este pentru că El știe că trebuie să trecem prin această probă, prin valea singurătății și a plângerii, da? Da. Mai spuneai că genul acesta de experiență, dacă am înțeles bine, aproape că este necesară și mă întrebam dacă am înțeles bine sau la ce te refereai mai Este exact. necesară, mai ales când un copil se confruntă cu ce m-am confruntat eu. Avem o literatură de specialitate, cum să zic, foarte bogată pe subiectul ăsta și avem foarte multe relatări, cazuri foarte multe, în care copiii care sunt confruntați cu evenimente care îi depășesc și care generează în interiorul lor o traumă, au experiențe ale contactului cu o forță care îi protejează și îi susține. Sunt foarte multe relatări. Unul din autorii care scrie foarte frumos despre asta este Donald Calcet. Relatează multe cazuri și e bine să ne uităm la ele cu foarte mult respect, cu recunoștință și, cum spuneam, cu smerenie. Cum te uiți astăzi la fetița de 4 ani de atunci? Pur și simplu mi-a venit să te întreb asta, cum o privești Da, acum? uite, acum mă emoționează foarte tare întrebarea ta. Cred că am reușit după foarte mulți ani să mă uit la ea cu înțelegere, cu multă grijă, să o pot păstra aproape, să-i spun că astăzi sunt eu prezentă pentru ea când are nevoie și că nu mai este în situația de altă dată. Adică pot să-i dau aceste asigurări pe care foarte multă vreme n-am putut să îi le dau, pentru că evenimentele vieții au decurs în așa fel încât pentru a putea funcționa bine în această lume, am avut nevoie să iau distanță față de ea, față de suferința ei, față de experiențele ei, față de năzuințele ei, dar știu că era un copil, așa cum sunt, cred, toți copiii, de o complexitate extraordinară. Mi-aș dori să mai pot fi atât de bogată și de complexă cum simt acum că era ea. Da, ce frumos. Spuneai în conferința de la TEDx Baia Mare despre centru, să ne întoarcem la centru. Uite, ăsta ar fi un centru, da. Și da, așa am simțit că ne îndreptăm cumva în direcția aceasta a căutării sensului, adevărului și centrului. Și pentru cei care ne urmăresc, mă întrebam, cum definești tu centrul și cum putem ajunge mai aproape de noi înșine? Eu nu-l pot defini, fiindcă nu sunt atât de deșteaptă cum au fost alții înaintea mea, care au făcut asta foarte bine. Ar fi aiurea să încerc eu să-l definesc acum. Perspectiva Dar ta. avem mulți oameni remarcabili în domeniul psihanalizei care întrezăresc acest centru. Mulți, foarte mulți, da? Putem să ne gândim la el ca la esența noastră, de care ne putem apropia doar în momente de grație. Nu ne este accesibilă tot timpul și cred că nici nu este nevoie. În același timp, e foarte important să trăim cu gândul că acest centru există și să ne dăm seama că de multe ori ceea ce facem nu reprezintă cu adevărat
vocea acestei esențe din noi, pentru că eu cred că o auzim doar câteodată în momentele privilegiate, de grație. Adminteri, e important să o căutăm, da? Și ce pot să vă spun mai clar este când nu suntem aproape de centru. Când facem lucrurile așa cum suntem învățați să le facem, nu suntem nici pe departe acolo unde trebuie, da? Când acționăm în virtutea obișnuinței, nu suntem nici pe departe acolo. Când acționăm din frică, nu suntem acolo. Când acționăm din, știu și eu, apărările noastre care vor să ne țină la distanță de anumite dureri sau, mai știu eu, riscuri, nu suntem nici pe departe acolo. Când doar gândim, nu suntem acolo. Când doar simțim, nu suntem acolo. Când ne lăsăm mintea liberă, da, să imagineze, sau cum spunea Jung apropo de intuiție, să vadă ce e după colț, nu suntem acolo. Nici când ne concentrăm doar asupra senzațiilor noastre, nu suntem acolo. Dar când toate astea sunt cumva active în noi, deja putem presimți un centru, adică o uniune care ne reprezintă pe noi înșine. Da? Deci, după cum am spus, e destul de rar, dar dacă ne gândim la asta, măcar știm că mai avem de explorat până să ne întâlnim cu noi. Și ar fi păcat să ratăm întâlnirea asta, care e cea mai importantă. Da. Aproape că sună complicat să se alinieze toate, dar ne dorim toți acest moment de grație. Este complicat. Într-adevăr este complicat. Și, cum să spun, timpul nu este un aliat al nostru aici, dar e foarte important să mai reținem că atunci când ne temem de acest timp, că n-avem timp, timpul este chiar mediul apropierii noastre de noi înșine. Mereu trebuie să ne punem întrebarea simplă de altfel, când, știu și eu, judecăm, interpretăm ceva, analizăm ceva, emitem o opinie, să ne întrebăm noi pe noi, oare ce n-am văzut? E foarte importantă întrebarea asta, pe care oamenii observ că și-o pun foarte rar, totuși, fiindcă vrem să scăpăm de griji, să ne fie clar ce-i cu noi, ce-i cu viața, ce-i cu iubiții noștri, ce-i cu copiii noștri, ce-i cu lumea asta. Și atunci suntem tentați să luăm prea repede răspunsuri gata făcute. Și nu suntem unde trebuie. E drept că ne calmăm anxietatea, frustrarea, da? Pentru că a nu ști provoacă o frustrare. Dar eu cred că e o chestie foarte importantă să ne dăm voie să nu știm. Oh, ce greu e să-ți dai voie să nu știi. Să-ți dai voie, pentru că dacă îți dai voie să nu știi, nu se oprește căutarea. Și dacă această căutare nu se oprește, există bune șanse să ne apropiem de răspunsul pe care îl căutăm. Foarte interesant. Deci să nu ne oprim la primul răspuns sau să credem că știm. Să căutăm în continuare. Chiar dacă ne satisface, chiar dacă ne liniștește, chiar dacă zicem mi-am luat grija, acolo pierdem foarte mult. În chestia asta pierdem foarte mult, pentru că acolo ne pierdem pe noi. Mintea are nevoie de predictibilitate, vrea să știe că sau de soluții. Vezi tu, ne vindem pentru un răspuns. Wow. Da, wow. Sună exact cum am spus. S-a făcut pielea de găină. Deci sună exact cum am spus. Ne vindem pentru un răspuns. Da, ne vindem pentru un răspuns. Da, ne liniștește într-adevăr uneori când credem că avem un răspuns. Și ați spus mai devreme despre timp.
și despre faptul că spunem adesea n-avem timp, aoleu, am întârziat și așa mai departe. Mă întreb, cum putem transforma timpul într-o resursă, în ceva care să fie în folosul nostru, să ne ajute, să nu mai fim tot timpul în această fugă, într-o fugă perpetuă. Știi ce spun? Timpul e acolo. Noi nu trebuie să facem nimic cu el. Da? El este. Noi cu noi trebuie să facem. Să ne modificăm privirea asupra lui. Să nu îl mai vedem ca pe un constrângător, ca pe cineva care stă cu joarda și ne mână să facem repede lucruri. Da? Trebuie să-l vedem, cum spuneam mai înainte, ca pe acest mediu în care se întâmplă în fiecare clipă o transformare, se întâmplă ceva. Deci trebuie să folosesc timpul cu folos. Nu să mă las folosită de ceva ce numesc eu timp. Da? Da, avem un program în viața asta, avem rigori pe care le respectăm, avem termene, dar eu cred că cel mai adesea, dacă ne cunoaștem posibilitățile și dacă termenele astea corespund pasiunilor și intereselor noastre, nu suntem într-o dificultate. Ne putem astfel modela, organiza, adapta și pregăti încât să realizăm lucrurile pe care ni le propunem. Mă întreb uneori dacă această lipsă de timp, că nu avem timp să facem tot ce ne dorim, vine dintr-o lipsă de împlinire personală sau dacă are legătură cu Poate veni. asta. Da, poate veni, pentru că dacă nu mă simt împlinită, încerc să fiu și atunci apare, asta mi se pare, o lăcomie, o foame de împlinire, astfel încât faci lucruri și nu-ți mai ajunge, faci lucruri ca să ai sentimentul existenței, dar după cum spuneam mai înainte și aici, ne pierdem pe noi în a face. Da? La un moment dat, oricât de mult am face, o să vedem că nu e destul. Pentru că nu e despre asta. Trebuie să vedem care e sursa acestei angoase care ne pune mereu și mereu și mereu să facem ceva. Ce s-a întâmplat cândva, probabil foarte de mult cu noi, de-am ajuns atât de lacomi? Ce nu ne-a hrănit suficient astfel încât să putem rămâne în contact cu noi și să căutăm, știu și eu, realizări din astea iluzorii în tot felul de activități în care ne pierdem, ne irosim. Ce înseamnă fericirea? Aha, ce O întrebare grea. Da, eu cred că pentru fiecare înseamnă altceva, dacă stau așa bine să mă gândesc. Pentru unii poate să însemne o satisfacție, da? Sunt fericit dacă am satisfacții, da? Nu pot să aștept, trebuie să împlinesc repede dorința mea, da? Repede, acum și pe deplin. Când există această șansă, probabil că apare pentru foarte scurt timp această, știu și eu, expresie pe buzele oamenilor, ce fericit sunt, ce fericită sunt că am reușit nu știu ce. Pentru alții poate să însemne altceva, știu și eu, poate să însemne un acord cu ceva intern foarte profund. Da? Când simți că ești pe calea ta de viață, că îți urmezi țelul, direcția, da? Și o simți că este, cum să zic, naturală, că îți vine, că ești tu însuți acolo, poate să vină un sentiment din ăsta de fericire, dar se trăiește altfel decât ce spuneam mai înainte. E mult mai domol și mai adânc, mai profund și se păstrează mai mult timp. Mai e și varianta asta a entuziasmului. Unii sunt fericiți când simt foarte mult entuziasm. Da, corect. Da. Subscriu. Cum să zic, hai să ne gândim la cei care se îndrăgostesc.
entuziasmul ăla, Mhm. e frumos, îl caută, ei simt că nu mai ating pământul cu picioarele, da? Chiar și spun unii, vai, parcă zbor, mă simt extraordinar și se simt extraordinar, da? Deci, unii experimentează fericirea ca entuziasm. Problema apare nu că o experimentăm așa, ci când credem că doar așa și doar asta căutăm. Da? Azi un entuziasm, mâine unul mai mare, tot mai mare, pentru că, da, e nevoie de tot mai mult de fiecare dată. Iar asta înseamnă iarăși o irosire. Deci e o frumoasă și impresionantă minciună pe care ne-o spunem. Da? Da, spuneați, noi vrem să scăpăm de experiențele negative și că această cale spre întregire înseamnă și suferință, de fapt, într-un alt interviu. Întotdeauna înseamnă și suferință. Întotdeauna. Da, asta face parte din condiția noastră. Nu e opțională Așa e. și nu o trăiesc doar unii și nu le e dată doar unora care sunt mai necăjiți decât alții, nici vorbă, nu așa funcționează lucrurile. Toți avem doza noastră de durere, de suferință, de neîmplinire, de pierdere, de tragic, da? Pentru că Da. suntem oameni. Da. Asta e condiția noastră. Și spuneai tot în acest TEDx la Baia Mare că e important să știi, pentru a fi în centru, să știi să-ți trăiești pierderile. Da. Ceea ce cred că uneori ne scapă tocmai din dorința asta de a fugi după fericire și de noi suntem bine așa, suntem ok, ne punem un zâmbet pe față și mergem mai departe. Da. Dar ce vreau să spun este că e foarte grav când vrem să scăpăm de durere. E o parte din noi. E partea care a experimentat ceva care poate a depășit puterile noastre de a îndura. Ce se întâmplă cu partea asta? E foarte interesant dacă noi am putea vedea cu ochii ăștia oamenii de pe stradă și să putem radiografia aceste părți pe care ei le-au tăiat din ei înșiși, uneori cu foarte multă violență. Oare cum ar arăta corpurile noastre? Imaginea asta, cred că ar trebui să facem exercițiul, să o imaginăm, să ne gândim la noi înșine și la durerea care ne sperie cel mai tare și pe care nu vrem să o trăim. Și să ne imaginăm cum arătăm noi, cum arată corpul nostru, cum arată mintea noastră fără ea. Da? Cum ne descurcăm noi fără acea parte și mai ales, care este oare destinul acelei părți din noi? Repet, e o parte din noi. Interesant acest exercițiu. Am deja o imagine așa cum am fi poate cu bucăți lipsă, găuriți. Cu o mână lipsă, cu cine știe ce parte din corp afectată, cu jumătate din cap, da? E o imagine dură. Da. Da, pentru că realitatea psihică este dură. Noi nu vrem să simțim suferința. Pe de altă parte, da, e greu. E greu, nimeni nu spune că e ușor, da? Dar mai e o presiune aici, a societății, a oamenilor care, știu și eu, influențează opiniile, da? Influenceri de, să zic, care au foarte mulți urmăritori, da? Și care îi conving pe oameni că e ok, nu trebuie să facă asta. Trebuie să fim fericiți. Ce înseamnă asta? Trebuie să fim fericiți. Lasă asta. Gândește de bine, gândește pozitiv, gândește... Ok, cine face asta? Dar cine este omul la care ne referim? Pentru că dacă oamenii se acordează la o astfel de idee, vor rămâne veșnic niște personaje găurite, ca să zic așa, cu părți lipsă. Da? Ne e, cum să spun, mai ușor să ne descurcăm în lume, poate, un timp, dar părerea mea este că nu merge a la lung chestia asta. Poți un timp.
Probabil poți până după jumătatea vieții, pentru că viața e astfel alcătuită încât în această perioadă a vieții să ne putem realiza, știu și eu, prezența noastră în această lume. Da? Vedem ce ne pasionează, ce job vrem să facem, să ne întemeiem o familie, să avem copii, dacă ne dorim. Fiecare are planurile lui, da? Ești cumva lăsat să faci lucrurile astea și le faci. Și e bine. Trăiești un sentiment de, care îți spune că ai realizat ceva și că e important. Și chiar e important ce ai realizat. Dar vin momente în care tot ce ai realizat în această lume nu mai ajunge. Sau părțile pe care le lăsăm la o parte, da? Materia acestor găuri din noi vine și bântuie. Suntem ca o casă bântuită, efectiv, în anumite momente. Da? Iar mi s-a făcut pielea de găină. E important să știm lucrurile astea, să ne pregătim pentru ele și să răspundem onest la întrebarea ce-i cu noi pe lumea asta? Ce căutăm? Ce vrem, de fapt? Da? Fiecare are răspunsul lui, dar eu cred că în ansamblu avem o direcție cu toții, indiferent de răspunsul individual pe care îl dăm, o anume direcție e importantă pentru noi toți, iar asta nu este gândește pozitiv și nici uită și lasă la o parte durerea ta. Care era visul tău când erai mică? Ce doreai să fii mare? Când o să fii mare? Cred că îmi doream exact ce am fost și ce sunt. Da. Îmi amintesc că mă jucam de-a profesoara cu păpușile mele. Ce drăguț! Da, îmi plăcea la nebunie să le țin lecții sau le așezam, țin minte că mergeam cu mama la serviciu ei și avea acolo într-un depozit niște chestii care semănau cu practicabilele de la cor. Și mi-așezam toate păpușile pe practicabile și le dirijam. Așa, asta a fost o mare pasiune. Da, am avut un bunicul patern dirija cor și mergeam cu el la repetiții, știam îl vedeam cum lucrează, mi se părea încântător și toată viața mea am fost foarte muzicală și la un moment dat în viața mea am dirijat cor. Da, în primii ani, după terminarea facultății am lucrat la Târgu Mureș, la școala normală. Predam psihologie, eram titulară pe catedră de psihologie și mi-am urmat această vocație. Dar bine, asta venea după ani de zile de muzică. Am început să dirijez corul școlii normale și a fost o experiență de câțiva ani minunată. Ce frumos! Da, foarte, foarte frumos. Deci mai degrabă în partea asta de dirijor, nu neapărat pe scenă ca și cântăreață, soprană sau... Ba da, a fost și asta o provocare pentru mine. Da, muzica a fost și este în continuare o mare iubire, chiar dacă nu mai pot să cânt, pentru că la vârsta asta e aproape imposibil pentru cineva care nu-și cultivă vocea, iar eu... De când am venit la universitate, am lăsat cu totul la o parte această pasiune a mea. Dar așa cum ai spus, îți doreai să fii profesoară, nu? Deci, practic, s-a arătat drumul. Îmi doream asta, da. Însă, mai târziu, practicând, mi-am dat seama că nu orice fel de profesoară. Cred că abia când am dat concurs la universitate și am început să predau în universitate, adică într-un context care îmi oferea libertate și posibilitatea de a crea un conținut, nu de a urma neapărat o programă făcută de cineva. În condițiile astea, m-am simțit bine un timp. Acum cea mai mare bucurie a mea este când... predau cursuri
de psihanaliză. Mhm. În frânturile pe care le-ai făcut, îmi cer scuze, Da, le-ai făcut da. publice despre viața ta, am descoperit câteva primedăți importante și una dintre acestea este atunci când urma să primești titulatura de profesor și o prietenă a spus, acum ești împlinită. Ne amintești despre ce a Da, fost vorba? ea de fapt a spus, acum poți să spui că ești realizată. Oh. Așa a spus. Și mi s-a părut, cum să spun, am trăit foarte ambivalent replica ei. Pe de o parte, da, aveam un sentiment de realizare. Pentru că, odată cu această poziție, venea o mai mare libertate a mea. Eu așa am gândit-o în mintea mea. Această poziție îmi va permite, pentru că am dovedit că am o autonomie profesională, să scriu ce vreau. Da. Nu să mai fac teme pe care le vrea un șef de catedră sau, mai știu eu, proiecte ale catedrei și așa mai departe. Deci pentru mine realizarea însemna asta, că pot fi mai mult eu însămi, că această poziție îmi asigură această libertate. Dar, în același timp, ceva din mine, când prietena mea a spus aceste cuvinte, ceva din mine s-a trezit atunci și îmi spuneam în mintea mea, să o crezi tu, abia acum vine. Acum vine, nu? Abia acum vine, da. Pentru că luxul de a fi mai liberă în conținuturile pe care mi le aleg eu să le explorez, asupra cărora să reflectez, era combinat cu ridicarea la suprafață din interiorul meu exact a acelor lucruri dureroase despre care vorbeam, da? Și care aveau nevoie de o elaborare, de o conținere, de o înțelegere, aveau nevoie să fie trăite acum de un adult care are o altă putere decât copilul de altă dată. Da? Deci eu știam că voi urma această cale, voi folosi libertatea pe care mi-o dădea statutul meu pentru a mă apropia de mine. Din momentul ăla, pentru mine asta a fost direcția. Și e paradoxal, pentru că atinsesem un nivel înalt al carierei academice, dar nu mai eram sufletește acolo. Ce vârstă aveai atunci? Păi aveam 46, cred, cam așa. Poate chiar un pic mai puțin. Cam asta era vârsta. Bine, am făcut proiecte de cercetare după aceea, adică nu se poate spune că n-am mai făcut muncă academică, dar nu mult. Mi-am făcut proiecte, le-am mai scris niște articole, după care am început să scriu cărți care aveau legătură cu formările în psihoterapie pe care deja le începusem. Și au fost mai multe. Da, văd că ai pe masă două din ele și... Două, mai am câteva. Ele reflectă cu adevărat această perioadă a vieții mele. În cărțile astea două sunt eu. Adică nu e un conținut, nu e o datorie, nu e ceva ce am experimentat, cum a fost cu alte cărți înainte. În aceste cărți sunt eu în foarte mare măsură. Și acolo sunt și câteva mărturisiri foarte personale și importante din viața ta pentru cei care nu le-au descoperit încă, Rătăciți în labirint și realitatea din vis. Spuneai că Jung nu numai că ți-a influențat viața așa cum știm, ți-a și salvat-o într-un moment extrem de dificil.
când te simțeai pierdută și că atunci l-ai redescoperit. Poți povesti puțin despre acea perioadă, despre această Da. redescoperire, despre... Culmea că am început noi să vorbim, pentru că a fost chiar în perioada în Aha. care am depus dosarul pentru postul de Mhm. profesor. În acea perioadă a fost. Se mai întâmplaseră lucruri în viața mea personală și cred că astea m-au făcut să trăiesc destul de complicat perioada respectivă. Nu-mi dădeam seama exact ce se întâmplă, dar îmi amintesc și acum, într-o noapte în care nu îmi găseam somnul, că am coborât din dormitor în biroul meu, mă uitam în bibliotecă și atunci mi-au căzut ochii pe cartea lui Jung și am deschis-o la o pagină și am recunoscut acolo tema care mă frământa. Și atunci, bineînțeles că am luat asta ca pe o sincronicitate și am început să caut, să refac parcursul lui Jung, pentru că era o temă care avea un grad de similitudine și am vrut să văd nu ce spune el, ci să-mi clarific strategia pe care a urmat-o, calea pe care a făcut-o. Da? Deci nu, cum să zic, mi-am dat seama că să iei ca papagalul ce zice unul și altul într-o carte nu-ți servește la nimic, dar să urmărești traseul unui proces de elaborare mentală, asta servește. Da? Și am făcut mai mulți ani asta. Mai mulți ani am făcut. Tema avea legătură cu o frică personală. Da. Cred că a fost prima oară când m-am confruntat cu angoasa. Psihanaliza actuală îi zice angoasă de nenumit, că nu avem un cuvânt suficient de bun pentru asta. La bază, da, ea are legătură cu spaima de moarte, de vid, de prăbușire. Toate astea sunt cumva părți ale acestei angoase de nenumit. Dar ea este de nenumit pentru că apare la începutul vieții, când copilul n-are cuvinte, da? Nu îi poate pune un nume. Este legată de experiența foarte complicată a nașterii, a venirii pe lume, a primirii unui copil în lume, da? Dar pentru că nu există cuvinte și pentru că o mamă, zic la modul generic, sau persoana care îngrijește bebelușul, nu poate metaforiza în mintea ei și să numească într-un fel starea acelui copil, da? Practic, spaima e ruptă de conținutul ei. De aceea îi zicem angoasă de nenumit. Știm că e spaimă, dar nu știm conținutul. Deci asta cumva a început să urce la suprafață și vreau să spun că 10 de ani am vizitat-o și revizitat-o și trăit-o și experimentat-o și, cum să zic, pe toate părțile. Și acum care este relația ta cu Acum această e, angoasă? acum e mai E bine. mai bine. Acum, da, după multe încercări știu să trăiesc cu ea, că de fapt asta e de făcut. Nu să scapi. E o angoasă Să pe care înveți toți o avem, să într-un trăiești fel cu sau ea. altul. Să înveți să trăiești cu ea și să vezi ce faci cu asta. Aici aș mai spune ceva ca să fie foarte clar că doar să înțelegem această temă nu ne ajută. E nevoie să trăim emoția de atunci. De atunci? Da, și serios că e ceva puternic. O emoție de atunci la ce te De la referi? naștere. De la naștere. Da. De la primul moment al intrării în lume în care poate ai fost singur într-o lume rece, în care n-a mai existat protecția acelui uter, spațiul acela întunecat în care se urăzea posibilitatea unei vieți, da? Intri în această lume, ești pus pe o masă rece, poate, da? Îți dai seama câte trăiri imense trebuie să
suporte Da. o ființă care atunci intră în lume. Da? Cât de violentă trebuie să fie lumina pentru acea ființă. Toate aceste senzații uriașe, da? Care nu pot fi prelucrate, că nu avem încă o minte capabilă să gândească, să conțină, să trăiască așa ceva. Totul se reduce la Așa este. senzații, da? Deci e nevoie mai târziu să ne confruntăm cu toate astea. Senzații pe care le Da, avem încă în da. corp, pe care corpul nostru Exact, corpul le știe. are amintirea lor acolo, e vie, trăiește, da? Și sunt momente în care astea toate ies la suprafață. Spuneai despre sincronicități și aici aș vrea să-mi spui, te rog, scurt, cum a fost cu sincronicitățile în viața ta și cum ne raportăm noi ca oameni la ele, pentru că ne uităm adesea în direcția asta. Da, acum vreau să spun câteva lucruri care poate o să nuanțeze și o să dedramatizeze un pic poziția lui Jung, care vorbește pentru prima dată despre sincronicități, foarte clar, da? Are texte, a avut și o cercetare împreună cu fizicianul Pauli, care este un laureat al premiului Nobel, da? Îi interesa această chestiune, da? Care ce înseamnă pe scurt? Coincidența a două serii de fapte semnificative, da? De exemplu, eu sunt neliniștită, am o trăire, ies din cameră, cobor în bibliotecă și găsesc în carte conținutul acelei teme care mă frământă. Sau te visez noaptea, mă întâlnesc cu tine a doua zi. Faptele astea îi uimesc pe oameni foarte tare. Sau mai spun mulți, vai, mă gândeam la cutare și mi-a dat telefon atunci. Da? Oamenii reduc sincronicității la aceste evenimente pe care le remarcă în virtutea, știu și eu, caracterului lor surprinzător. Și li se pare că sunt fapte neobișnuite, se întâmplă doar din când în când și au tendința să le atribuie nu știu ce semnificație, care nu ajută la nimic să o atribuim așa. Eu aș nuanța această poziție aducând în discuție viziunea unui alt psihanalist, al lui Bion, care ne invită să ne reprezentăm funcționarea minții noastre, a omului care suntem noi în această lume, după modelul diapazonului. Da? Știi cum e diapazonul? Da? Are două brațe. Și noi atingem unul, dar sunetul se produce în intervalul dintre cele două. Îl auzim între ele. Da? Ei bine, în permanență, viața noastră înseamnă să iasă la suprafață din noi, din inconștientul adânc, da? Al nostru, al speciei. Mai știu eu, putem merge până la până inclusiv la conceptul de inconștient cosmic, pentru că și despre asta vorbim în psihanaliză, da? Deci o serie de fapte vine din noi, alta din lumea exterioară, da? În rezonanța lor se întâmplă funcționarea mentală, dacă funcționează bine, da? Atenție, când mergem prea mult în lume și ne pierdem pe noi, nu suntem unde trebuie. Când mergem prea mult în noi și ne retragem din lume, nu suntem unde trebuie, pentru că am anulat acest spațiu intermediar. Aici se produce sensul, gândirea, judecata, viața noastră. Acesta este spațiul în care intră în rezonanță ceva intern cu ceva din această lume. Asta e sincronicitate. De tot timpul suntem în sincronicitate și așa ar trebui să fim. Dacă funcționăm normal. Dacă nu și suntem dincolo de centru, atenție, aici e centru, ca să revenim cu o altă imagine la ceea ce spuneam mai înainte, da? Deci dacă noi cădem fie într-o parte, fie în alta, spațiul în care se produce
O gândire autonomă, și când zic gândire mă refer la întreaga funcționalitate a minții, nu doar la ceea ce psihologia numește proces de gândire. Aici, în spațiul dintre. Vezi de ce n-am putut să-ți zic la prima întrebare ce o să transmit astăzi? Pentru că între noi, în acest spațiu, se ivește ceva, nu știm ce, care sperăm să facă sens în mintea celor care ne ascultă. Chiar cu gândul la centru m-a dus imaginea Deci rețineți descrisă. diapazonul. Dacă vrem să știm ce-i cu noi pe lume și dacă suntem bine, să ne întrebăm tot timpul, sunt un diapazon acum sau nu? Ei, E o imagine chiar simpatică, diferită. Da, diferită. Când ți-ai dat seama că aceste idei valoroase pe care le împărtășești pot schimba viețile oamenilor? Pentru că asta se întâmplă. Nu mi-am dat seama. Nu? Nu. Și nu m-am gândit niciodată în termenii ăștia. Niciodată nu m-am gândit în termenii ăștia. Eu sunt de fiecare dată temătoare, să știi. Sau poate... Pentru mine e foarte important să fiu în banca mea. Adică nu sunt genul de om care crede că, vai, ce spune ea o să ajute pe oameni și o să-i lase cu gura căscată, vor fi impresionați. Nu, eu nu trăiesc așa și pentru mine gândul ăsta nu există. Mă gândeam, cred, mai degrabă la bucuria asta pe care o ai când simți că ai ajutat pe cineva într-un fel sau altul, cu o informație sau spuneai la un moment dat când știi că lași în urmă ceva. De exemplu, îmi amintesc momentul în care spuneai că mergeai către facultate și ai spus ce-ar fi, a venit acest gând, ce-ar fi să fac lucrurile din altă perspectivă. Gândul că un student pleacă cu o idee de acolo, care crește în interiorul lui, este mult mai valoros, poate, decât o informație strict corectă pe care o dau mai departe. Și pe care să-mi o reproducă el la examen. Exact. Dar, cred că la asta, uite, mă gândeam. Acum pot să mă refer la ceea ce am spus, la ceea ce spui tu că am spus și chiar am spus, dar mă refer altfel, la un alt nivel. Nu mă gândesc că ce spun eu e valoros. Mă gândesc la altceva. Că, firește, îmi pun întrebarea, care-i miza? De ce am venit la invitații? De ce am dat curs invitației tale sau altor invitații? Care e miza dacă nu vreau să le transmit oamenilor ceva valoros? Deși aș vrea, bineînțeles, decât că nu pot să fiu așa de, nu știu, încântată de mine. Altceva e important. Alta e miza. În acest moment în care sunt cu tine, să pot fi atât de deschisă încât să aud această voce din mine care spune ceva ce eu habar n-aveam când am venit aici. Chiar nu știam. Pentru mine, miza este să o pot auzi, să o pot asculta, să o simt că urcă în mine. Dacă asta se întâmplă, și nu se întâmplă pe tot parcursul unei întâlniri, dar sunt câteva situații în care o simt. Dacă asta se întâmplă, eu nu am grija că ce spun e de valoare sau nu. Înțeleg. Că eu vorbesc ceva ce se întâmplă în mine. Și se întâmplă între noi pentru că e foarte important interlocutorul, adică poate asta e de fapt ce vreau să transmit. Nevoia mea de a fi în contact cu mine însămi și de a putea crede atât de intens că acest contact, această legătură se întâmplă. Înțelegi? Despre asta e un act de credință mai degrabă. Și dacă asta vine, lucrurile se desfășoară într-un firesc.
mai mult decât atât ce-ți poți dori. Că doar nu scriem articole științifice și nu facem aici. Credința în vocea interioară, Da, nu? Și da, credința în viață, mai da, spuneai într-un interviu și am da, rezonat foarte mult cu aceasta, să ai credința în viață. da. Deci dacă ceva din ce facem noi aici, ce-o face, trezește într-un om care ne ascultă și ne privește, ceva, orice, noi am făcut ce trebuie. Înțelegi? Pentru că Da. e ca și cum, am o imagine, dar nu știu dacă mi-amintesc acum versurile dintr-un poem cântat de Madrigal, Flăcări și roți. Unul din versuri este cam așa: lumina cerului întrețesută în noi. Ce frumos. Pentru mine despre asta cred că e vorba. Despre țesătura asta, firele nevăzute care ne unesc pe noi. Noi împreună, în orele astea și împreună cu cei care ne ascultă, facem un model. E ca și cum am țese. Facem o mandală Da, frumoasă. un covor, Un cum covor. făceau, știu Un și covor. eu, bunicile, străbunicile Tricotăm noastre. ceva împreună. Da, exact, Da, facem ce un frumos. model care e diferit la fiecare dintre noi. Dar dacă ne iese un model, am făcut ceva. Cred că am făcut un Da. model Da. interesant astăzi Mhm. și sper, îmi doresc foarte mult, foarte folositor, util pentru cei care ne urmăresc. Și pentru că suntem la podcastul despre experiențele trăite pentru prima dată, aș vrea să te întreb cum vezi aceste experiențe trăite pentru prima dată? Pentru că a fost un lung șir de experiențe Mhm. trăite pentru prima dată și pentru tine, care sunt beneficiile, cum vezi aceste experiențe noi în viața fiecăruia dintre noi? Uite, o să îmi permit să gândesc acum Mhm. răspunsul la întrebarea ta și să spun o chestie care nu mi-a trecut prin cap până în momentul ăsta. Cred că sunt două tipuri de experiențe prima dată. Un tip de experiență prima dată se referă la situațiile pe care le trăim cu toții. Nașterea unui copil, nașterea unei mame. Mhm. Că atunci se naște și o mamă, nu doar un Corect. copil. Prima zi de școală, căsătoria, știu și eu, prima dragoste, prima iubire, prima experiență sexuală, prima pierdere. Toate aceste experiențe prima dată ar fi experiențele astea cu majusculă. Mhm. Toți le trăim, fac parte, ca să zic așa, din fișa jobului fiecăruia dintre noi. Ca să ne umanizăm, și ăsta e scopul, nu? Trăim aceste experiențe. Dar sunt și alte experiențe prima dată la care nu ne gândim prea mult. Pentru că sunt foarte delicate, subtile. De exemplu, prima dată când am reușit să gândesc altfel un lucru care îmi părea că acoperă certitudine absolută. Și văd că poate fi gândit și altfel. Genul ăsta de experiență prima dată când am simțit nu știu ce stare sufletească, da? O tristețe de o calitate anume, una din aia care te înnobilează, nu știu cum să spun, se vede pe fețele oamenilor câteodată și te gândești, wow, câtă profunzime e acolo, știi? Poți să vezi asta, adâncimea lor, privindu-i pur și simplu. Sau experiențe care privesc un lucru pe care îl facem pentru prima dată diferit, da? Și care sunt doar ale noastre, dar care au o valoare la fel de mare în ceea ce privește evoluția noastră ca oameni. Pentru primul tip de experiență avem ajutoare, totuși.
cultura s-a ocupat dintotdeauna de lucrurile astea. Mhm. Cultura a știut că avem nevoie de susținere în primele experiențe ale vieților noastre. Și atunci a creat tot felul de ritualuri, da? Care să ne ajute să facem față, pentru că, de regulă, și aici aș da o notă comună a acestor experiențe, ele sunt niște rituri de trecere, cum spune antropologia. Mhm. Ele se întâmplă și din momentul acela tu nu mai ești cine ai fost, dar nici nu știi încă cine vei fi. Valoarea acestor experiențe ține tot de acel spațiu. Hai să aducem iarăși diapazonul, să dăm tonul acum, da? Valoarea lor ține tot de acest spațiu în care eu pot să trăiesc frustrarea că nu știu cum va fi viața mea de acum înainte. Nu fug repede în ceva ce-mi spune nu știu cine, mă pierd în ceva. Rămân aici. Uite, știi ce interesant? Mă gândeam, culturile străvechi sau studiile făcute de antropologie în terenuri îndepărtate, da, în Africa, în Australia, în America Latină și așa mai departe, ne arată că atunci când o femeie se pregătește să nască, ea este dusă în casa de la capătul satului. E o casă unde stă ea, pregătindu-se pentru venirea pe lume a bebelușului ei. Se pregătește să-i fie total devotată când el se va naște și câtva timp după naștere, 3 luni, s-ar putea ca ea să rămână acolo. Abia după acest interval în care relația ei cu bebelușul se consolidează, ea se poate întoarce în lume. Îți dai seama ce... Da, sau uite să luăm o altă chestie. Cât de importantă era placenta. Avem studii de antropologie, tot pe terenuri îndepărtate făcute, care ne arată cum prelevau placenta și o îngropau. O îngropau în pământ, plantau pom, da? Și se știa al cui e pomul. Ori de câte ori oamenii aveau o problemă în viață, o problemă de sănătate, o pierdere, ceva care îi tulbura, se duceau la pomul lor să-și ia sevă. Îți dai seama? Nu știau ei de celule STEM, de prelevarea lor, de bănci, de astfel de celule pe care le putem folosi la un moment dat în viață dacă e nevoie. Dar, deci, acum noi am explicat. Știința ne-a ajutat să explicăm ceva ce omul știa deja. Ce interesant. Da. Și mă duce cu gândul la ce ai spus referitor la pom și la rădăcini. Mă duce cu gândul la... am fost de curând într-un tur în Constanța și am descoperit acolo niște clădiri pe care nu le știam, unele au fost păstrate, altele sunt acum niște parcări. Și mă întrebam care este relația noastră ca popor din punct de vedere antropologic, transgenerațional cu trecutul, cu rădăcinile noastre. Atât de frumos ai descris această legătură cu rădăcinile, copacul. Cum e pentru noi românii? Care este legătura noastră cu tot ce înseamnă rădăcină? Eu cred că legătura noastră este mai puternică decât în alte părți ale Europei. Pentru că estul Europei este mult mai inerțial din punct de vedere cultural. Noi am păstrat tradiții pe care nu le mai regăsim, să zicem, în Franța, chiar dacă mergem să facem cercetare de teren sau în Germania sau în țările dezvoltate ale Europei. La noi încă mai există. Desigur, se diminuează această zestre, dar încă funcționează. Însă tu pui o întrebare importantă, foarte importantă. Ce facem când această legătură va deveni tot mai fragilă și la un moment dat inexistentă? Pentru că nu mai avem o cultură și un sistem de ritualuri ca să ne susțină în
diversele complicații ale vieții. Uite, de regulă, în mediul rural există un savoir antropologic excelent în legătură cu pregătirea unei înmormântări. Da? Avem proceduri foarte clar stabilite. Ce se face în ziua aia, în ziua aia, în ziua aia, cum pregătim, cum se face priveghiul. De ce avem asta? Ca să transmitem că ceva important s-a terminat, niciodată nu va mai fi cum a fost. Și noi trebuie să facem față acestui lucru important. Și îl facem, iată, prin credințele care se păstrau. Dar astăzi, moartea se mută din casă în capelă. Bătrânețea se mută din casă în azil. Moartea se mută din casă la spital. Noi nu mai suntem în contact cu aceste fenomene care, de fapt, reprezintă niște factori de educație foarte semnificativi pentru fiecare dintre noi. Dispar aceste elemente care ne conectează la ce înseamnă o viață de om. Da? Și în cazul ăsta ce ne mai rămâne? Ne mai rămâne oarecum psihoterapia, care are un cadru, are ritualurile ei, dar atenție, e cu totul altceva și nu poate înlocui, poate susține altfel aceste drame, tragedii personale. Da? Mă întorc acum la întrebarea inițială, dacă ar fi să le lăsați celor care ne urmăresc un mesaj foarte scurt, într-un cuvânt sau în 2-3, apropo de ce s-a construit aici între noi, ce am creat împreună, pentru că ne apropiem de final și aș vrea să îi lași cu o întrebare, un gând. Uite, o întrebare care îmi vine în minte și care ar fi util să ne adresăm cu toții este: de ce fac ceea ce fac? De ce gândesc cum gândesc? La ce îmi folosește? Și ce pierd gândind așa? Știi ce aș spune? Iarăși acum îmi vine în minte. Avem 2 ochi, da? Să-l ținem unul îndreptat afară și altul mereu îndreptat spre interior. Și să încercăm să păstrăm viu acest spațiu. Ăsta e zestrea noastră. Fără el suntem nimic. Asta îmi vine să spun. Mulțumesc mult! A fost o mare bucurie să te am astăzi invitată aici și deja lansez invitația pentru o următoare discuție. Simt că mai avem foarte multe lucruri de discutat. Chiar mi-a bucurat sufletul să stăm de vorbă astăzi. Și pentru mine a fost o mare bucurie. Îți mulțumesc! Mulțumesc și eu! Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Vă rugăm să lăsați un like dacă v-a inspirat ce v-am povestit astăzi și ne vedem din nou în curând. La revedere! Bravo! Bravo! Eu nu știu niciodată cum a fost. A fost foarte bine, da. Păi mă simt ok. Am supraviețuit. Atât de repede a trecut cât am stat. Da, o oră și un sfert.